Despre narcisism se vorbește destul de mult în ultimii ani și e bine că oamenii se informează. Dar să nu ne oprim la postări de 2-3 vorbe luate în zbor de pe rețelele de socializare. Narcisismul poate consta în câteva trăsături de personalitate și comportament, sau poate fi un nucleu de personalitate accentuată, sau poate intra în zona disfuncțională, deranjantă, chiar patologică. Imaginează-ți o scală de la 1 la 100 și ia în calcul că un pic de narcisism ne este necesar tuturor. În momentele grele de pierdere, de cădere, o voce din mintea ta spune: hai că poți, ești în stare să-ți revii, să te ridici, să faci lucrurile mai bine decât înainte. Hai sus, după cum îmi place mie să-mi spun și să-i încurajez pe alții în mod obișnuit. Foarte pe scurt, narcisismul presupune lipsa empatiei. Cu cât o persoană are trăsături mai puternic narcisice, cu atât mai puțină empatie are. Într-o carte foarte bună, numită Fiicele adulte ale mamelor narcisiste, scrisă de Stephanie Crisberg și tradusă în România la editura Herald, autoarea cu multă experiență în psihologie clinică și psihoterapie remarcă un lucru foarte interesant. Unui narcisist îi vine greu să simtă empatie, în schimb, atenție, el gândește empatia. De aceea, Crisberg o numește empatie cognitivă. Narcisistul a învățat pur și simplu în ce situații ceilalți simt și manifestă empatie, compasiune, iar el, identificând genul de situații, nu o simte, dar o manifestă cumva. Își arată empatia, având niște interese personale la care ține mult. Este un soi de empatie logică, dezvoltând capacitatea narcisistului de a spune cuvintele potrivite fără a crede cu adevărat în ele și fără a fi bazate pe sentimente reale. În cazul unei mame narcisiste, empatia constă de fapt în propriile sale emoții exagerate, înnăbușind nevoile fiicei. Atunci când, de exemplu, copilul nu a luat cel mai mare premiu la școală sau nu a fost cel mai bun într-o anumită competiție, mama poate suferi mai mult timp și mai intens decât copilul său, spunând ceva de genul: mi se rupe inima pentru tine. Copilul poate fi dezamăgit de contraperformanța ori de nereușita sa, însă empatia mamei, între ghilimele, transformă o dezamăgire într-un dezastru, într-un blocaj major, insurmontabil pentru ce urmează în viața școlară sau competițională de orice fel a fiicei sale. Într-o situație precum cele menționate, reacția mamei eclipsează fiicei experiența neplăcută de a nu obține rezultatul dorit, aducând toată atenția asupra stării emoționale copleșitoare pe care o are mama. Mamele cu accentuate trăsături narcisice se străduiesc să afle cine sunt ele ca persoane. Maschează o lume interioară plină de nesiguranță, cu o aparentă importanță de sine și cu un comportament exigent, concentrat pe control și rezultate grandioase. Deși au puterea de a înnăbuși vocile fiicelor ca un val, în interior, stima lor de sine este la fel de fragilă precum aripile unei moli. Le e greu să-și dea seama ce simt și cum să-și gestioneze emoțiile, mai ales pe cele dificile, cum ar fi rușinea, furia, vinovăția, tristețea și frica. Unei astfel de relații mamă-fică îi lipsesc elemente cheie pentru a crea o bază de siguranță, de încredere reciprocă și apropiere sănătoasă. Încurajarea autonomiei, a independenței fiicei și capacitatea mamei de a avea grijă de ea însăși. Ceea ce fiicei îi va lipsi mai târziu, mult spre foarte mult, ca adult, într-o relație de cuplu, într-o relație cu oricine altcineva din jurul său.
Prin urmare, la maturitate, fica poate fi o așa numită persoană de tip people pleaser, care să facă mereu celuilalt pe plac, incapabilă să spună nu, incapabilă să spună stop, să pună limite sănătoase. Poate fi un adult codependent în relații, cu o voce autocritică înnebunitoare. Poate fi foarte timidă sau rușinoasă. Iar rușinea este probabil cel mai complicat și mai dureros sentiment uman și în același timp o poartă către depresie și anxietate. Rușinea nu e niciodată de folos. E sentimentul că ești fundamental imperfectă, falsă, ori de neiubit. Atunci când simți iubire și ți se pare că asta te motivează, te responsabilizează cumva, întreabă-te simplu cu ce altă emoție, cu ce alt sentiment pot înlocui acum rușinea, astfel încât să mă simt motivată și responsabilizată. Pentru a-ți crește inteligența emoțională, dacă ai avut o mamă narcisistă, trebuie să înveți prin exercițiu, mult exercițiu, să observi cu răbdare, cu atenție și înțelegere ce simți. Să observi și să înțelegi înainte de a vrea să corectezi. Să începi a le pune în cuvinte cât mai potrivite aceste emoții. Cât mai potrivite pentru tine, potrivite pentru ceilalți. E nevoie să-ți vezi emoțiile ca pe o oportunitate de a te învăța ceva. Când frica e binevenită și când anume duce la blocaje și pierdere. Păi când traversez strada, mă uit stânga, dreapta. Frica îmi dictează să fac gestul ăsta pentru a traversa în siguranță, dar nu mă blochează. Folosește-ți emoțiile pentru a te apropia de oameni, nu pentru a fugi de ei. Poți recurge la emoțiile tale pentru a forma relații sănătoase și pentru a comunica respectos și constructiv cu ceilalți. Citind cartea lui Stephanie Crisberg, Fiicele adulte ale mamelor narcisiste, hai să ți-o mai arăt o dată, cred eu că vei avea multe conștientizări și vei găsi o grămadă de resurse și soluții care să te ajute să fii tot mai bine cu tine în viața ta, chiar dacă ai fost crescută și educată într-un sistem în care motivarea se făcea în special prin critică și panică.